Pentru astăzi v-am pregătit un clip mult așteptat de voi. M-ați bombardat și pe Facebook și pe Instagram cu comentarii și mesaje să fac colecția de make-up, să refac colecția de make-up, pentru că am deja un clip cu colecția mea de anul trecut. O să vă las un link pe aici, să vedeți mai întâi pe aceasta, ca să vedeți de unde am pornit. Trebuie să recunosc că am destule produse și înainte aveam destule, de acum am și mai multe și cu siguranță colecția mea o să crească, este pur și simplu o pasiune, dar și machiez alte persoane, deci am nevoie de multe produse și le folosesc cam pe toate. Dacă e un produs care văd că nu prea îl folosesc, încerc să-l folosesc o perioadă, dar dacă nu-mi place, prietenele mele stau la coadă să îl ia. Deci nu e ca și cum aș irosi produse de make-up, pur și simplu, nu știu, am pasiunea de a colecționa aceste produse și dacă mai machiez și alte persoane, cu atât mai bine, pentru că le folosesc și mai mult decât le-aș folosi doar eu. Da, am multe și nu am prezentat-o chiar așa în detaliu cum ar fi trebuit, dar multe sunt cele pe care le-ați văzut și în colecția de anul trecut, sunt produse pe care le-am de atunci. Încă n-au expirat, să știți, m-am uitat pe... le verific mai tot timpul, majoritatea sunt pe terminate, deci o să trească să schimb produsele respective, să le arunc și să-mi iau altele. Deci da, să nu credeți că am produse vechi, nefolosite, le țin acolo expirate. Da, și trecând peste această introducere foarte lungă, hai să vă arăt ce am eu în colecția de make-up. Deci, în primul compartiment am pudrele de față de la Rimmel London, Elf și asta de setat corectorul mică și aici am două kituri de sprâncene, unul de la Elf și unul de la Makeup Revolution. Aici am o parte din rujurile pe care vi le-am arătat în colecția mea de rujuri. Am făcut un clip special cu toate rujurile mele, o să vi-l las în descriere. Și aici am alte chestii de față, am iluminatoare, asta e tot un iluminator de la Revlon, Mary Luminizer, bronzere. Și aici am primere și corectoare, am primer de la MAC, corectoare, primer de la Essence, am corector de la LA Girl, de la NYX, de la Maybelline, Rimmel London. Aici în al doilea sertar am blush-urile pe partea asta, am aici fardurile de ochi mono, aici am toate chestiile de la Colourpop și aici am Rimmel plus alte creioane de ochi și de buze și alte nimicuri. Aici am blush-uri de toate felurile, de la Elf, Sleek, Makeup Revolution și asta de la Makeup Revolution. De la Essence am 3, una dintre preferatele mele, de la NYX, de la Kiko și aici în față am două eyeliner gel, unul de la Ycon albastru și unul de la Elf negru. Mai departe, după cum ziceam, am fardurile mono, am unul de la Dior aici în spate, de la L'Oreal, Kiko, Essence, astea de la Maybelline Color Tattoo, am 3 aici. Am câteva farduri în aceste mici de la Sephora, pe care le primești după cei de ziua ta, ți le dă cadou. Am aici 3 și am încă 2, nu, asta este un fard cremă de la Elf, care arată cam așa. Și mai am aici acest gel eyeliner de la Maybelline, cel pe care îl recomandă Jaclyn Hill. L-am folosit ceva, mi l-am luat de curând, îmi place foarte mult. Așa, și în următorul coșuleț am aici primerul de ochi de la NYX, care arată cam așa, l-am folosit destul de mult. Și apoi am toate fardurile mele de la Colourpop, pe care vi le-am prezentat într-un haul. O să vă las un link în descriere și la acel haul, ca să vedeți toate fardurile cu swatch-uri. Și în ultimul coșuleț am rimelurile mele de la Benefit. Am 3 de la Maybelline momentan pentru că celelalte s-au terminat. Am rezerva fardului de la Kiko, care îmi place foarte mult. Și alte creioane de buze de la NYX. Creioane de ochi din astea jumbo, dacă aș putea și ajunge. În sertarul ăsta, după cum vedeți, am una dintre paletuțele mele de farduri.
o să încep cu cele de aici. Am două de la Too Faced, cea Natural Matte și Boudoir Eyes. Apoi am patru paretuțe de la Sleek. Am de la Too Faced Chocolate Bonbons. Și aici am paretuțele de la Urban Decay, Naked 3, 1 și Smoky. Aici în spate am două paretuțe de la Melchior pe care vi le-am arătat. Aici am paletuța de la MAC pe care v-am arătat-o în produse care m-au dezamăgit, totuși am păstrat-o. Nu pot să-i folosesc prea mult, dar o păstrez acolo. Am paletuța de la Wet n Wild, mai nou a apărut și acest brand la noi în Kendra în Unirii, în București numai. Îmi place foarte mult, o să fac și un machiaj, o să-mi cumpăr mai multe, să fac un filmuleț numai cu ele, un review, pentru că sunt super. Aici am o paletuță mai veche de la Flor Mar, aici am altă paletuță de la Maybelline în spate și aici am paletuța de la Inglot pe care mi-am făcut-o eu. În acest compartiment am un balsam de buze, o panglică, o lamă de ras și deodorantul meu preferat de la Garnier. Îmi place foarte mult acesta. Am aici unul de rezervă în spate. Aici am pețișoarele de urechi de la din Lidl, de la Sien, le-am luat că îmi place cutia. O apă micelară de la Garnier și 3 de machiante bifazice de la Nivea. Aceste două le-am luat astăzi. Am de rezervă că ăsta e pe terminat. Și aici este balsamul de păr de la Schwarzkopf, pe care mi l-am arătat în niște favorite. Iar aici este parfumul prietenului meu, mă rog, să nu intrăm în detalii și l-am uitat pe aici. Aici în spate am niște plasturi, pentru că tot timpul îmi fac bătături la picioare de la pantofi. O perie de păr din păr natural, mă rog, ci că face părul să arate mai bine, dar nu știu ce să zic. Următorul sertar este sertarul stricat, în care țin nimicuri, cutii, care mi-e greu să le arunc pentru că îmi plac, da, țin tâmpenii. Și aici câteva cutii de bijuterii pe care le țin. În sertarul ăsta mai mare țin toate lucrurile mele de unghii. Aici pile în spate, mă rog, și câteva chestii de la cameră pe care nu am unde să le pun și le-am aruncat pe acolo. Aici am un dăsta de șters ochelari, un spray, o pilă cu acetonă și ojă din aceea cu biluțe, caviar, cum s-o chemam. Și aici sunt toate ojele mele. Am de la Opi, de la Nicole by Opi, foarte multe de la Flor Mar, de la Maybelline. Acesta este una dintre preferatele mele, cu care sunt dată și acum. Și aceasta este o preferată de-a mea, îmi place foarte, foarte mult. Am descoperit și acest întăritor, bază întăritoare de unghii, datorită acestei baze. Nu mi s-au mai rupt unghiile și le am foarte, foarte mari. Îmi place foarte mult. În sertarul ăsta am paletuțele mai mari. Am această paletuță de la NYX de contur. Am paletele de la Makeup Revolution. Am o paletă nouă de ei, una, nu știu de la ce e asta, nu știu, mi-a adus-o cineva din America, e destul de ok, dar nu prea am folosit-o încă, foarte mult. Am paletă de blush de la Elf, care este super, dacă aș putea să o și deschid, cam așa arată. Am paleta de contur de la Sleek, aceea cu astea cremă. Este super, am încercat-o de vreo 2 ore și îmi place momentan. O să încerc mai mult să văd cum se comportă. Aici am toate fondurile mele de ten plus primere. Am și acest primer de la Nivea. Mă rog, primer. Balsam aftershave. Acesta de la Elf, care este super și la un preț foarte, foarte bun. Am fonduri de ten de la Revlon, de la L'Oreal, de la Bourjois. Am foarte multe, da. Și chiar dacă am foarte multe, totuși nu am destule pentru că machiez și lume și nu sunt, n-am o groază de nuanțe, o să trească să-mi cumpăr mai multe. Și cel mai probabil o să cumpăr de la L'Oreal și de la Revlon sau Bourjois. Majoritatea sunt pe terminate pentru că le am de jumătate de an și în curând o să le termin. Și aici în spate am o paletă veche de la, mă rog, veche, este de un an săraca, de la BH Cosmetics. Are câte culori are? 120 de culori. Am pus-o aici pentru că este foarte mare și nu am unde să o depozitez undeva. Ok, și în ultimele două sertare țin nimicul. Deci, în acesta am toate bentițele mele, niște proteine ca să-mi fac shake-uri și aici am o groază de alte de-astea de ținut. Cum mai mi se cheamă astea?
port farduri, așa nu venea. Am port farduri, suport de oje, mă rog, diverse tâmpenii. Și aici, în ultimul, țin dischete de machiante, ceară de epilat. Ăsta este un, ăsta, cum îi zice? Ah, nu-mi găsesc cuvintele. Spray pentru protecția părului atunci când ți-l faci cu placa sau ți-l ondulezi, de la Kalos. Și, mă rog, crema depilatoare și un ăsta de curățat scamele. Aici sus nu țin foarte multe, am o lumânare care este și asta pe terminat, de la Ikea cu vanilie. Sunt preferatele mele, când merg în Ikea am iau vreo 7-8 să am de rezervă. Unul dintre parfumurile mele preferate de Nina Ricci, un A pe care trebuie să-l pictez să arate mai drăguț, un căruț făcut handmade. Aici am câteva din inelele mele pe care le folosesc destul de des și colecția mea de rujuri de la NYX Soft Matte Lip Cream, care îmi plac foarte mult, și am și un filmuleț cu aceste rujulețe. O să vi-l las și pe acesta în descriere. Ok, și acum să vă arăt ce am pe măsuța de make-up. Aici am niște pensule, am mai multe de pe AliExpress, de la Real Techniques, Elf, și am niște pieptănași care îmi tapez părul, oglinda în care mă machiez pentru că trebuie să am și una mai mică, mai aproape, că sunt mai chioară de fel. Este de la Ikea. Aici am țin penseta și agrafele de păr, elastice și telecomanda de la aparat. În borcanul acesta țin, stați așa să vă arăt, creioane din acesta NYX Jumbo Eye Pencil sau cum se cheamă, două eyeliner de la H&M, creioane de buze și de ochi. Aici am și creionul stick, fardul stick de la Kiko, alte creioane de buze, rujul de la Colourpop, tușul de la Benefit, creionul de sprâncene de la NYX, am mai multe chestii aici pe care le folosesc destul de des și trebuie să le am la îndemână. În spate am un borcănaș, mă rog, era un pahar de la o lumânare de la Ikea, și am pus dischete de machiante și aici am tonerul de la Sabon. Și aici lângă am rujurile pe care vi le-am arătat tot așa în colecția de rujuri. Un parfum care îmi place foarte, foarte mult acum, de la Versace, vi l-am arătat în niște favorite, Fix Plus de la MAC și alte pensule. Acesta este paharul de la Starbucks care era ediție limitată, dar oricum s-a obsedat de Starbucks, deci nu avea cum să lipsească. Mă rog, și am pensule de la BH Cosmetics. Am să fac un filmuleț special cu toate pensulele mele, să vă arăt care îmi plac, care merită, și acolo am pensule de ochi. Așa, și după cum știți, mă rog, ignorați chestii de acolo din colț, am mai multe creme și alte nebunii aruncate, n-am unde să le mai pun. După cum știți, această masă de make-up are și un insertar care este foarte încăpător. În primul rând am aici trei compartimente, da, scuzați, scârție, tu da, scârție trepiedul ăsta, n-am ce să-i fac. Deci aici am cremele mele pe care le folosesc dimineața și seara. Cremă de ochi, cremă de ochi, asta este pentru dimineața de la Euroshay și asta o folosesc seara. Crema mea preferată momentan, pentru că are SPF și o folosesc în fiecare dimineață, mă rog, când ies afară. Are SPF 50, dar mai nu, sunt obsedată de SPF și chestii. Și am și crema de la Bioderma, acesta de la Toder Nutritiv, pentru piele foarte uscată. Aici în spate am niște monstre de primer de la Urban Decay și în spate am elastice de păr. Aici, în celălalt compartiment, am bureței de make-up, niște chibrituri, da, nimic interesant, scotch, lamă și adeziv pentru gene. Și aici am un rimel pe care îl folosesc când nu mă machiez cu altceva, dar vreau să-mi dau cu puțin rimel. Este de la Yves Rocher și este maro, foarte natural. Un întorcător de gene, o oglindă, un brush care s-a spart și nu vreau să-l pun în colecție că murdărește tot. Un pigment de la Makeup Revolution și o ascuțitoare. Și aici am genele mele, acestea de la Boys & Berries, am aici un tot de la Boys & Berries, de pe AliExpress, și majoritatea de la Melchior și Elf. Lângă am un prosop pe care îl folosesc să nu murdăresc tot în jur când mă dau cu fond de ten și alte chestii. Niște agrafe din acestea pentru păr, când mi-l ondulez sau mi-l îndrept. Ok, și în spatele tot am placa de păr, bateria de la aparat, bateria de rezervă. Aici am unele dintre chestiile mele preferate anticădere a părului. O să fac un videoclip special cu rutina mea de îngrijire a părului. Îmi cade foarte tare părul. Acestea sunt din aceeași gamă cu crema cu SPF pe care v-am arătat-o mai devreme. Le găsiți în Sensi Blue pe acestea. Acesta este un ser de păr, o loțiune
pe care te dai la rădăcină în fiecare zi și ajută să nu-ți mai cadă părul, plus vitaminele care stă aici. Sunt cam real la luat vitamine. Nu-mi plac pentru că sunt foarte mari și nu suport să iau pastile. Mă rog, dar mă chinui să le iau că îți întăresc și unghiile și întăresc și firul de păr. Am avut și șampunul, dar l-am terminat. O să mi-l recumpăr. Aici am o cremă de corp care mai e foarte puțin din ea de la Elmi Plant. O am din soapul Colorena. Un șampon uscat de la Kalos, care nu-mi place deloc, dar mă chinui să-l termin. Un fixativ de la Nivea, în sfârșit mi l-am luat și eu pe acesta să-l testez. Un șampon uscat de la Batiste, nelipsit, și un fixativ de la Sios, care e pe terminate. Da, cam asta e. Sper că v-a plăcut colecția mea. Știu că am o groază de produse, am mai zis de 100 de ori, nu am de gând să mă mai scuz, pur și simplu îmi place să colecționez, m-a chis și alte persoane, asta e și o pasiune și un hobby și aș vrea că în viitor să fie și o meserie stabilă pentru mine, mă rog, ce-o fi, o fi, o vedea. Sper că v-a plăcut acest clip, l-am făcut numai de dragul vostru, pentru că nu avea rost să fac încă unul, având în vedere că am deja colecții de make-up pe canal. Dar mă rog, l-am făcut pentru voi, sper să vă placă și nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut, să dați subscribe dacă mai vreți să vedeți și alte clipuri făcute de mine și nu uitați să treceți pe Facebook, Instagram și Snapchat pe care vi le las aici. Postez foarte des acolo și vă întreb o groază de lucruri legate de canal, de clipuri și chestii de genul, deci nu uitați să treceți și pe acolo. Și cam atât pentru clipul de astăzi, sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare, vă pup! Pa!